În proiectul de astăzi despachetăm și instalăm termostatul inteligent Google Nest, generația 3, versiunea pentru Europa. Desfăcând pachetul, observăm mai întâi termostatul Nest, cel pe care o să-l montăm în camera dorită, cu care vom seta sau programa temperatura. Se poate lega la o rețea wireless și apoi poate fi comandat suplimentar din telefon printr-o aplicație sau vocal prin Amazon Alexa sau Google Home. Acesta arată foarte bine cu această parte frontală din sticlă și inel exterior din inox. Are cel puțin 100 de grame și se simte bine construit și foarte robust. Apoi avem acest plic cu instrucțiuni de folosire și montaj în limba engleză pentru că a fost comandat de pe Amazon UK. Mergând mai departe, descoperim modulul de control care se leagă la centrală printr-un cablu cu două fire și comunică cu termostatul wireless sau printr-un cablu cu două fire. Acesta se numește HeatLink. Fără el, termostatul este fără scop pentru centrala noastră la care îl vom lega. Sub acesta descoperim suportul de prindere al termostatului, care are dublu rol. Cum spuneam, suport de prindere al termostatului, dar și baza de alimentare pentru termostat. Aici vedem șuruburi de prindere pentru bază și pentru ornamentul opțional. Șuruburile sunt pentru pereți din rigiți și nu se vor potrivi pentru pereții din pencuială. Și ultimul obiect din cutie este acest ornament folosit să mascheze diverse imperfecțiuni ale peretelui dacă se optează pentru montarea termostatului pe perete. Separat, am comandat și un suport de birou care este un accesoriu neinclus în pachetul termostatului pentru că nu vom opta pentru instalarea termostatului direct pe perete. Cam acestea sunt componentele. Acum să trecem la instalare. Noi vom lega acest termostat la o centrală pe gaz. Astfel, este obligatoriu să avem acest HeatLink. Termostatul va trimite lui comenzi, iar el va manipula funcționarea centralei. Observăm desfacerea simplă a capacului pentru a ajunge la conexiuni. Sub capac este o schemă electrică și vom descoperi că acest modul are nevoie de o alimentare la tensiune la aceste borne, N și L. Pe românește îl vom băga în priză, așa că o să-i conectăm un cablu cu două fire și îl vom pune în priză. Mai apoi, în funcție de centrală, avem două tipuri de conectare cu aceasta. Pornit-oprit, varianta cea mai des întâlnită, cea pe care o să o folosim și noi. Practic ce se întâmplă? Un releu va comanda închiderea sau deschiderea unui circuit prin bornele 2 și 3 de pe HeatLink. Cu acest multimetru pus pe continuitate putem vedea asta. HeatLink-ul are un buton care apăsat putem trece pe modul manual și comandăm pornirea centralei, adică închiderea circuitului. Un al doilea tip de conexiune este OpenTherm, un protocol nou și mai eficient de comandă pentru centrală față de clasicul pornit-oprit. Însă nu toate centralele au acest protocol, deci trebuie verificat dacă centrala suportă. În acest caz vom folosi un cablu cu două fire și legătura o vom face între bornele OT1 și OT2 de pe HeatLink și cele aferente din centrală. În cazul nostru, centrala este acest Imergas Eolostar, căreia i-am scos carcasa pentru a accesa conexiunea pentru termostat. Acesta este cablul de la termostat și această conexiune era închisă. Acest cablu era o bucată pe care l-am tăiat și am legat la fiecare capăt câte un fir din cele două ale cablului nostru. Capătul celălalt îl vom lega la HeatLink, la bornele 2 și 3. Ordinea nu contează. Apoi strângem șuruburile pentru a ne asigura că avem o conexiune fermă, iar ulterior, în această parte, finalizând conexiunile, putem să punem brida cu șuruburi pentru a asigura cablurile în poziție. Acum, dacă alimentăm HeatLink-ul și centrala și apăsăm butonul de manual de pe HeatLink, centrala va porni. Deci funcționează. Acum că am testat HeatLink-ul, știm că legăturile noastre electrice sunt corecte, așa că putem merge mai departe pentru a seta și termostatul și a-l instala. Acesta este prinderea lui, se poate prinde în perete prin acele două găuri, bula de nivel ne va permite să-l punem drept, iar aici avem două conexiuni prin care îl putem lega direct la HeatLink, deci trebuie să aducem un cablu de la HeatLink, de la conexiunea T1 și T2, de pe HeatLink, aducem un cablu până la suport în locul în care vrem să punem suportul. Conform a ceea ce vedem și pe schemă, între T1 și T2 avem 12V, aducând un cablu de pe HeatLink până la suportul termostatului la aceste două borne,
ni se va furniza 12 V pentru a alimenta termostatul nostru. Dacă dorim prinderea pe perete, putem să folosim direct suportul sau acest ornament. Acesta se așează pe suport și apoi se folosesc cele 4 șuruburi dacă peretele este din rigips, iar suportul a fost prins pe perete. În cazul nostru, pentru că există și o a doua alimentare a termostatului, și anume cu un cablu micro USB, vom folosi acest încărcător de telefon care nu a fost furnizat în pachet și vom alimenta termostatul nostru folosind piciorul de birou. Am trecut cablul prin acea gaură și apoi o să o introducem în acest orificiu. Cablul are un loc special prin care poate să treacă. Asemenea, acelui suport de perete se așează și în acest picior de birou. Piciorul a venit și cu 2 șuruburi pe care vom fixa suportul. Vom strânge șuruburile, iar mai apoi putem să montăm termostatul. După cum vedem, în partea de jos a suportului cât și a termostatului avem o conexiune similară pe care va trebui să o împerechem atunci când le cuplăm împreună. Ne asigurăm că sunt bine suprapuse, pur și simplu apăsăm pe ecranul termostatului, ne asigurăm că acest cablu stă în poziție pentru ca el să poate să se așeze pe birou, iar odată ce l-am pus în priză, acesta a pornit și va trebui să facem diverse setări. În principiu, prima setare importantă va fi să îl conectăm la o rețea wireless, iar mai apoi, după ce vom parcurge anumite setări intuitive, va trebui să ajungem la un punct foarte important, cum ar fi, în primul rând, heatlink-ul trebuie conectat primul, pentru că va fi din prima văzut și se va conecta la el. Apoi va trebui să selectăm tipul de centrală, în cazul nostru am selectat Combi Boiler, după care vom merge mai departe și aici este foarte important să alegem tipul de control. În cazul nostru avem on-off, dar putem să alegem între on-off și open therm, dar noi am avut on-off. Apoi tipul centralei nu este electric, este pe gaz, iar radiatoarele, de fapt nu sunt radiatoare, este încălzire prin podea. Și mai apoi putem merge mai departe apăsând butonul continuu, în care putem să facem un mic test. Testul constă în faptul că el va comanda heatlink-ului să pornească încălzirea. Practic, heatlink-ul va porni centrala. Odată făcut acest test, vom auzi un click în heatlink, ceea ce va comanda centralei să pornească, iar mai apoi putem merge mai departe la pasul următor să instalăm aplicația pe telefon. Aplicația se numește Nest, o descărcăm în cazul de față din App Store pentru un iPhone, însă cu siguranță se găsește și în magazinul Play pentru Android. După descărcare ni se va cere să ne creăm un cont, iar apoi acesta va trebui să fie verificat pe adresa noastră de e-mail introdusă. Apoi va trebui să facem câteva setări, să introducem câteva date, unele din ele le putem omite, însă un pas important este că atunci când am finalizat, în meniul principal, în meniul Home, va trebui să ne adăugăm termostatul. Vom vedea pe pagina de Home un plus pe care apăsăm și apoi pentru a găsi dispozitivul va trebui să îl scoatem din suport pentru că are un cod QR pe care îl vom scana cu telefonul. Mai apoi ne va cere un cod din 6 cifre care îl vom găsi în setări la Nest App. Îl introducem, iar termostatul nostru a fost adăugat cu succes aplicației. Acum că am finalizat acest aspect, putem comanda temperatura, putem comanda termostatul din telefon. După cum vedem, comandăm 29 de grade, comandăm 24 de grade, 23,5, practic deasupra și sub punctul temperaturii din cameră, iar mai apoi oprim rețeaua wireless pentru a comanda termostatul dintr-o rețea mobilă, pentru a exemplifica faptul că îl putem comanda de oriunde, deci nu numai din casă când suntem conectați la aceeași rețea wireless. Un alt aspect de știut este faptul că termostatul are un acumulator. După cum vedem, termostatul acum nu este conectat în priză, însă el cu acumulatorul va putea să își păstreze setările, dar nu va putea comanda centrala. În caz de față, aici am setat o temperatură mai mare, iar heatlink-ul nu reacționează. Totul funcționează, deci suntem pregătiți acum să punem capacul heatlink-ului. Este foarte simplu de așezat, pur și simplu se așează și apoi se strânge acest șurub. Chiar și acum că este conectat, putem apăsa butonul de manual. Odată ce acesta a fost apăsat, centrala va porni, iar pe termostat va apărea manual, atât pe termostat cât și pe aplicația telefonului. Dacă o să o deschidem, o să vedem că manual este în dreptul
termostatului, iar dacă apăsăm butonul încă o dată și plecând de pe modul manual, nu instant, însă același lucru se va actualiza atât pe telefon cât și pe termostat. Un alt aspect este faptul că am comparat cu un alt senzor și temperatura pare să fie aceeași. Vedem aici 23 pe ambele termostate. Iar mai apoi l-am conectat la un Echo Dot de la Alexa, prin care putem comanda temperatura verbal, dar în limba engleză. Alexa, Cam acestea au fost informațiile set în legătură heat cu to acest 24 subiect. degrees. Sperăm că utile și până la data viitoare, când vom aștepta din nou pe canalul nostru, poate și cu alte proiecte interesante. Vă dorim toate cele bune, numai bine și pe curând. Alexa, set heat to 22. The heat's set to 22.